What? Sunt slab. Gata, mă cheamă Monja. Deci că e George Hora, mă. Cum dădea el acolo la... What? Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Pixel SMP. Sunt alături de Adi pe Skype, doar că Adi e AFK. Și am de gând să fac în acest episod o casă medievală. Wow! Și pentru început trebuie să mă sun fac o lopată. Și o să lucrăm seara, presupun. Și da, am găsit și niște diamante, am făcut niște armură, chestii. Niște enchanturi cam de căcat, dar sunt decente. Hai să vedem. Nu știu să fac o lopata. Ok. Perfect. Și da, dacă v-ați uitat la episodul anterior, ați observat, ați văzut că am făcut așa un fel de prelată peste vacile astea și peste fermă de animale. Arată drăguțică. Da, hai să ne apucăm de casă. Dar trebuie să mă duc să iau lemn. O să dau speed up la partea asta. Revin imediat. Ok, și am luat câteva materiale. Acum vedem să mă apuc să fac aici. Și pentru a începe o să facem baza cam... Nu știu, trebuie să pe Skype, dar e ok. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De asta am nevoie de lungime. Și înălțime am nevoie de 5. 1, 2, 3, 4 și 5. Perfect. See Daisy, hai să vedem să... Așa. Hai să vedem. Ar trebui să vină... Pam. Și aici se vină pac și pac. Ok. Pac. Nu repede și astea că trebuie să mai adaug niște detalii de design. Și trebuie să fac și niște drafuri aici, dar nu o să fac asta, o să fac off camera. Ok. Prea mult. Și aici am greșit. Ok, trebuie să fiu mai atent că mă încurc. Dar
Încerc să mă mișc repede pentru că știți că am o problemă cu renderul. Și în plus nu vreau să stau mult la render pentru că dacă stau prea mult este foarte enervant pentru mine. Dar da, presupun că se înțelege. Ia stai. Pac, pac, pac. Hai mă, sparge-te mâine. Mă să arate urât. Ok, și o să punem pac și pac. Ok. Deci, asta e baza, stați puțin. O să fac o chestie. Da, bine, bine. Să mă duc să iau niște lemn de ăsta dark. Uite că am și niște oac. Am o idee măreață. Ok, o să facem aici 1, 2, 3, 4, 5 și aici 1, 2, 3, 4 și aici 1, 2, 3, 4 și după aia aici 1, 2, 3, 4, 5. Și aici să vină. Știu cum o să vină, dar mă duc până acum mă duc până să iau. Da, mă duc să iau niște lemn de ăsta dark. Să ai nevoie. Ok. Și da, filmăm și noi cu shader ca băieții grei. Ok. O să trebuiască să fac și niște stone brick-uri. Dar cred că o să fac cut-uri foarte multe pentru că e foarte obositor să vedeți, presupun, și enervant și da. Și da. Hai că e frumoasă. Și aici la fel. Ok. Pac. Ok. Și aici o să facem o șmecherie. Băi. Ok. Fac. O să fac la intrare din dark. Și să fac așa niște scări. Și o să vină ceva de genul. Tu o să stai acolo. O să vină cam. O să fac aici în spate un
de la un coș, un fireplace, de la de foc, înțelegeți voi? De foc, de flăcări. Și o să fie cam ceva de genul... Pen, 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 pen. Eu începe de Like a broad, Ce just think of doing the pen. When the cards and scams, give me a vista de band. Like, pen. la un moment dat nu mai știu ce zice. Go on, like my pen. On the curious hand. Aparent ăsta Nip au pierdut. Nice. Nu mă miră. A început să plouă. Se aude aici. Mi-a făcut un acoperiș super simplu la casa asta. Legacy. Băi, eu îmi bag picioarele, frate. Deci nici nu mai la meciuri dintre astea de competitiv de cu echipele la care țin eu. Bă, deci echipele deci echipele care țin eu, dacă Au pierdut eu toate. intru în meci, fii atent, dacă intru în meci și mă uit și văd că au scorul respectiv, bă, frate, nu mai au o rundă, bă. Na, știu așa. Deci m-am uitat, era 14-2 pentru F-side și ăștia NIP erau full buy și F-side erau eco. M-am uitat la runda aia, m-am uitat la început, știi, Foxenii punchel și după am închis. Știți ce? Au pierdut runda și au pierdut și pe următoarea. Și după m-am uitat pe Mirage. Era Pe următoarea și pe 13-11, când am intrat eu și zic, nu, cred că, zic, hai că poate reuși și îți dea un comeback, știi, și închid live-ul. S-a terminat 16-11, nu mai era nicio rundă. Doamne, frate, deci nu mai suport și ieri tot la fel. Dar Fnatic nici măcar nu mai intru pe meci să-mi bag picioare. Da, băi. Ce părere aveți, bă? Ai și bine asta? Era și ai postat? Nu, e o chestie. E timelapse-ul ăla. O să mă uit. Să-mi zici dacă e și încă. Cred că ar trebui să folosesc un shader la care să nu-i sau nu. Nici nu știu. Gata, am să enchantez două perechi de boți. Mine ne macine, vrei? Deci mine ne vrei.
A ieșit bine Florin ăla? Ce ăla? Uite-te pe Skype, timelapse-ul pe care l-am făcut de noi. Eu gândesc că cam așa arată casa în final. Am terminat-o body. Da? Da. O să când să văd. Bă, Florin, să uiți tu să-mi zici ce părere ai. Și cam asta a fost timelapse-ul. Ciao.